Bună ziua, doamnelor și domnilor! Este onorant pentru mine ca acum, când nu mai reprezint autoritățile publice din Prahova, să particip în continuare alături de dumneavoastră și să nu se considere că este ceva care fac din obligație. Chiar fac din dragoste pentru ceea ce înseamnă la un moment dat ceva legat de trecutul nostru, și îl văd aici pe domnul Chiper de la Culturii Eroilor, ceva legat de drepturile populației civile, și aici mă uit la domnul Codiță, ceva legat de noi, de toți prahovenii, și mă uit la dumneavoastră, la toți care ați venit azi. Poate cineva care nu știe ce înseamnă acest eveniment și intră acum în sală, va vedea 100 de persoane care sunt aici, câțiva care spun câteva cuvinte, vor vedea și un filmuleț și or să creadă că este o acțiune conjuncturală. Facem ceva pentru că este data de 14 mai, n-am făcut-o ieri că era duminică, o facem azi că este luni și bifăm o acțiune. Nu, nu este așa. Este o acțiune foarte importantă, care a creat o nouă punte de legătură. O punte de legătură între ceea ce înseamnă autoritățile publice locale, instituții și societate civilă, reprezentată prin această asociație. Și nu sunt singur aici. A intrat acum și domnul deputat Zisopol. Pentru că noi nu putem să facem altceva decât ceea, și în fața mea este colegul meu din Comisia de Cultură, domnul deputat Andrei Nicolae. Pentru că noi suntem alături de tot ceea ce înseamnă viață în Prahova. Pentru că ceea ce a început să facă domnul Codiță în anul 2013 a însemnat o legătură puternică cu inspectoratul școlar, cu ceea ce înseamnă tineret, cu ceea ce înseamnă viață culturală. Și aceste albume care le vedeți dumneavoastră, care în fiecare an au purtat câte un nume, într-un an ne-am referit la migrație, anul trecut, pentru că era un eveniment foarte important care trebuia să sublinieze fenomenele care erau ale momentului. Într-un an, copiii au avut o manifestare, s-a numit Copiii Lumii doresc pace. Și până la urmă, cine dintre noi nu dorește pace? Iar anul acesta, pentru că se împlinesc 40 de ani de când s-au semnat protocoalele adiționale la Convenția de la Geneva, noi am considerat că este normal să fie dedicată patrimoniului cultural. A spus bine domnul Codiță, patrimoniul cultural trebuie să avem grijă de el continuu și el nu se deteriorează doar în perioada de război, chiar și în perioada de pace. Și nepăsarea noastră înseamnă deteriorare. Numai că ceea ce înseamnă conflict armat aduce niște pagube care nu se mai pot niciodată remedia. Poate că a fost o perioadă în care gândeam ce înseamnă dreptul internațional umanitar dacă nu mai sunt conflicte armate. Dar a apărut momentul Iugoslavia și am văzut ce poate să însemne acesta. A mai trecut o perioadă și iară poate că puteam să uităm, dar au început să vină emigranții. Și acei oameni supărați, acei oameni care vedem că viața lor înseamnă 1, 2, 3 copii și o bocceluță, trebuie să ne dea să înțelegem că trebuie să avem grijă de tot ceea ce înseamnă patrimoniu, de tot ceea ce înseamnă umanitate, de noi, de viețile noastre, și trebuie să știm care sunt regulile și trebuie să le avem în noi ca și regulile de bun simț, care uneori trebuie să recunoaștem și acestea le mai uităm. De aceea mă bucur că astăzi, la a 4-a ediție, poate că nu suntem foarte mulți, suntem 100, dar suntem cei care am venit pentru că vrem să continue acest eveniment. Și poate că la anul, astăzi nu suntem aici decât 3 deputați. Altădată n-a fost niciunul, vă spun eu, că știu la celelalte ediții. Dar poate la anul vom reuși, dacă la nivel național încă nu s-a reușit, să facem această acțiune la București.
poate o facem la Parlament și poate reușim să trezim conștiința din noi. Vă mulțumesc foarte mult și vă felicit pe toți! Și noi vă mulțumim încă o dată, doamnă deputat, pentru tot ceea ce ați făcut din momentul în care legea 177 a fost adoptată și care, sigur, instituie obligații pentru toate autoritățile locale din România. Din păcate, unele mai au și alte preocupări. Una dintre instituțiile importante, care ne-au fost alături întotdeauna, mai ales prin faptul că deține prin instituțiile acestea de cultură forța economică și financiară, să spunem așa, este Consiliul Județean. Întotdeauna am găsit sprijin și audiență atunci când am dorit să organizăm activități. De această dată, la activitatea noastră, este prezentă doamna vicepreședinte al Consiliului Județean, Ludmila Sfârloagă. Dumneaei este însă prezent aici atât din partea Consiliului Județean, cât și din partea unei, aș spune eu, relații speciale cu Republica Moldova, pe de o parte, și pe de altă parte prin faptul că ne-a ajutat să stabilim o legătură strânsă cu Chișinăul în această perioadă, pentru că, după cum ați văzut dumneavoastră în expunere și în catalogul pe care noi l-am pregătit pentru această activitate, majoritatea lucrărilor, cel puțin 3 sferturi, am dorit să le avem de la Liceul Academic de Arte Plastice Igor Vieru din Chișinău, și pentru faptul că am dorit să dedicăm acest catalog celebrării Marii Uniri. Lucru pe care l-am și făcut. Mulțumim încă o dată, doamna Ludmila Sfârloagă, și vă rugăm să luați cuvântul, doamna vicepreședinte. Onorată asistență, stimați invitați, în această zi marcăm la Ploiești Ziua Dreptului Internațional Umanitar, chiar dacă oficial aceasta a fost stabilită pentru data de 14 mai. Instituirea unei zile a Dreptului Internațional Umanitar reprezintă o confirmare a atașamentului României față de valorile umanitarismului. Celebrarea acestei zile nu a fost aleasă întâmplător. Pe 14 mai 1954, România a devenit parte a Convențiilor Umanitare de la Geneva. Contextul geopolitic global și regional este unul ce se află într-o continuă schimbare, cu amenințări și riscuri evidente, și de aceea consider că problematica supusă atenției noastre la această ediție de Asociația Română de Drept Umanitar trebuie să fie tratată cu maximă responsabilitate. Frecvența și amploarea crescând a tensiunilor și conflictelor îngrijorează comunitatea internațională prin amploarea, între altele, a dimensiunii pierderii iremediabile a unor importante valori culturale. De remarcat în contextul seriei de manifestări dedicate acestui eveniment este faptul că acesta s-a organizat în cooperare cu instituții de învățământ din Basarabia. Consider absolut normal acest demers. În acest fel și Artu Prahova se alătură atâtor alte instituții care colaborează foarte intens cu frații noștri de peste Prut. Și chiar vreau să amintesc aici atât Inspectoratul Școlar Județean, care are și un protocol cu frații din Basarabia, de asemenea membrii Parlamentului care s-au înscris în grupul Unirii și unii dintre ei sunt în această sală astăzi. Ideea protejării comune a patrimoniului cultural național românesc reprezintă tema pe care tinerii pictori de azi, mari pictori de mâine, de la Liceul Academic de Arte Plastice Igor Vieru și de la Liceul Teoretic Ion Creangă din Chișinău au prezentat-o în lucrările lor. Am remarcat că autorii catalogurile de pictură lansat cu această ocazie au răspuns acestei provocări, oferind un spațiu generos lucrărilor copiilor basarabeni și chiar l-au dedicat celebrării centenarului Marii Uniri. Din aceste considerente apreciez faptul că prin această manifestare se creează condiții de identificare a unor posibile căi de a da o soluție unei probleme deosebit de complexe, cum este cea a protejării patrimoniului cultural al omenirii, dar în mod deosebit a celui național. Consiliul Județean Prahova se alătură acestui demers
prin acordarea unor diplome unor unități de învățământ, precum și profesorilor care au îndrumat elevii în a reda în forme artistice ideile înălțătoare de unitate a valorilor noastre naționale și spirituale. Vă rog pe dumneavoastră, domnul colonel, să le primiți. Am înțeles că de la Chișinău nu este nimeni astăzi și cu rugămintea de a le transmite celor care s-au ocupat de acești copii minunați. Diplomă de excelență se acordă doamnei profesor îndrumător și e bine că le menționăm numele aici, așa îi cunoaște și dumneavoastră pe profesorii îndrumători, Nicoleta Stati, pentru... Eu am pregătit aceste plicuri în care vor intra diplomele dumneavoastră și alte materiale ale activității noastre pe care, cu siguranță... O să mi le dați mie să le duc la Chișinău. Adresăm rugămintea să le transmiteți dumneavoastră la Chișinău. Da, deci doamne Nicoleta Stati pentru implicarea deosebită în organizarea concursului de pictură desfășurat cu ocazia Zilei Dreptului Internațional Umanitar, ediția a 4-a 2017. Același lucru vă rog pentru doamna profesor îndrumător Ala Verdeș, pentru domnul profesor îndrumător Igor Savin, domnului pictor colonel în rezervă Eduard Stahi, un prieten al nostru bun, domnului colonel în rezervă Andrei Covric, care trebuia să vină, dar dimineața m-am anunțat că domnului profesor îndrumător Vadim Palamarciuc și de asemenea pentru cele două licee care s-au implicat cu trup și suflet în realizarea acestei expoziții, Liceul Teoretic Ion Creangă din Chișinău și Liceul Academic de Arte Plastice Igor Vieru din Chișinău. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Și noi vă mulțumim. Încercăm astfel ca prin activitățile noastre să demonstrăm și să acordăm atenția care se cuvine promovării valorilor naționale care, după cum aminteam, sunt la fel dincoace și dincolo de Prut. Din partea instituției prefectului este prezent la activitatea noastră domnul subprefect Emil Drăgănescu. Îl rugăm pe domnia sa să ne transmită mesajul instituției noastre protectoare de astăzi și poate de mâine. Bună ziua! Doamnelor și domnilor, doamnă deputat, domnilor deputați, domnule colonel, doamnă vicepreședinte. În anul în care a apărut legea 177, dezbaterea publică menționa necesitatea apariției unei astfel de zile. Și în câteva rânduri am regăsit atunci, ca necesitatea apariției unei astfel de zile, faptul că noi nu suntem încă capabili să menținem o pace eternă, să păstrăm o pace eternă. Și este adevărat, noi adulții, părinții noștri, bunicii noștri, strămoșii noștri nu au avut încă această capacitate. Și atunci ne întrebăm dacă urmașii noștri o vor avea. Iar pentru a-i ajuta, trebuie să înțelegem că astfel de zile reprezintă un ingredient al acestei rețete a păcii eterne. În numele instituției prefectului județului Prahova, vă felicit pentru perseverență, domnule colonel. Vă asigur că ori de câte ori vom fi aici, vom fi prezenți la astfel de manifestări și așa cum încheiați dumneavoastră, sperăm ca instituția prefectului să fie și pe viitor un partener. Vă mulțumim și o zi bună! Vă mulțumim, domnule subprefect, și așa cum ne-ați fost alături, cu siguranță nu ne veți putea refuza nici în viitor. Dincolo de angajamentul dumneavoastră ferm de această dată, cu martă. Demersurile noastre educative nu și-ar avea ecoul preconizat dacă nu am avea acceptul Inspectoratului Școlar Prahova de a ne adresa cadrelor didactice și prin acestea elevilor. Deschiderea totală pe care am găsit-o la inspectorat ne-a ușurat foarte mult activitatea. Îi mulțumim domnului inspector școlar general Nicolae Oprea Angelescu, prezent alături de noi, și prin dumnealui, doamnei inspector cu activitate educativă formală și informală Cristina Petre, precum și tuturor cadrelor didactice care s-au implicat în această activitate. Vă rugăm, domnule inspector general,
să ne prezentați mesajul inspectoratului. Bună ziua și mulțumesc frumos! Stimați membri ai Prezidiului, stimați membri ai Parlamentului României, doamnelor și domnilor, dragi elevi, sunt extrem de bucuros și de onorat să fiu astăzi alături de dumneavoastră să marcăm această zi a dreptului umanitar internațional și totodată să remarc că începând cu 2014 unitățile de învățământ din Prahova și-au înțeles foarte bine rolul și rostul în acest mecanism, intervenind și participând cu foarte multă creativitate. Cred că în drumul dumneavoastră spre sală, dacă v-ați uitat la tablourile realizate de elevi, ați văzut modul extrem de ingenios și cred că cu toții am realizat încă o dată valoarea intelectuală a tinerilor noștri. Sigur, față de toate acestea, va trebui să avem grijă, să știm să protejăm acest patrimoniu. Din păcate, istoria omenirii este marcată de astfel de conflicte armate și, sigur, au trebuit câteva mii de ani ca să înțelegem, să reglăm puțin lucrurile și de la Hugo Grotius, care a făcut primul demers în încercarea de a regla puțin acest conflict, această situație absolut anormală pentru societate, trecând de la Jean-Jacques Rousseau și, sigur, convențiile de la Geneva, am înțeles că inclusiv războiul va trebui să aibă o regulă. Dar iată că evenimente cât se poate de apropiate nouă, și dacă doar ne uităm Siria, Afganistan, constatăm că aceste reguli sunt în continuare încălcate. Pentru a putea preîntâmpina astfel de evenimente, sigur, de dorit ar fi să nu se mai întâmple niciodată. Vă mărturisesc că am momente când sunt extrem de fericit și de bucuros că fac parte dintr-o generație care, iată, aici, în interiorul României, nu a cunoscut astfel de conflicte armate. Și mi-aș dori ca, evident, copiii, nepoții mei și toate generațiile care vor urma să nu cunoască așa ceva. Dar, așa cum se spunea și puțin mai devreme aici, undeva foarte aproape de noi se întâmplă astfel de lucruri. Prin urmare, trebuie să fim conștienți, trebuie să înțelegem necesitatea aplicării acestor reguli de drept internațional. Dacă ne uităm la trecut, dacă trebuie să trăim în prezent, cred că trebuie să pregătim și viitorul. Și dacă înțelegem cam ce s-a întâmplat vinerea trecută cu acest atac cibernetic fără precedent, cred că înțelegem cam către ce trebuie să ne pregătim și, de ce nu, aceste instrumente extrem de moderne, acele programe pe calculator și rezultatele formidabile pe care dumneavoastră le obțineți, vor trebui și ele să le protejăm. Iată că un război modern se poartă și altfel, punând în pericol vieți de oameni nevinovați, evident, au fost atacate, ați văzut, spitale, unități economice. Prin urmare, cred că va trebui să învățăm foarte rapid să ne luăm toate aceste măsuri de protecție. Dar toate astea, sigur, nu se poate decât cu inteligență și creativitate. Iar copiii care s-au implicat în aceste evenimente au dat dovadă de așa ceva. Felicitări! Felicitări tuturor celor care organizează astfel de evenimente și să sperăm că vom vorbi numai de bine. Vă mulțumesc!